Hunedoara este unul dintre cele doar 25 de județe din țară care s-a înscris în campania intitulată Ziua de Curățenie Națională, care s-a desfășurat la finele săptămânii trecute în cadrul proiectului Let's Do It România. În județul Hunedoara s-au făcut, prin intermediul voluntarilor, acțiuni de ecologizare în 56 dintre cele 69 de unități administrativ-teritoriale, activitățile fiind sprijinite și de instituții publice ori private. Cei peste 4.000 de voluntari hunedoreni au strâns o cantitate impresionantă de gunoaie în aproape 7.000 de saci, lucru care ar trebui să dea de gândit. Anul acesta, Ziua Națională de Curățenie s-a ținut la nivelul României în doar 25 de județe, iar județul Hunedoara este unul dintre județele fruntașe la numărul de voluntari pe care au reușit să-l strângă. În județul nostru au fost mobilizați 4.287 de voluntari, și au reușit să strângă 6.754 de saci, un număr destul de impresionant. Ținem pe această cale să le mulțumim tuturor celor care au fost implicați, atât voluntari cât și sponsori. Îi așteptăm și la următoarele ediții ale acestei campanii desfășurate de cei de la Let's Do It România. Acțiunea de curățenie națională s-a aflat la cea de-a 8-a sa ediție, activități de ecologizare similare, desfășurându-se simultan în 175 de țări de pe mapa mond.